Bună prieteni, sunt Sebi, sunt tatu artist. Îmi place să cred că nu sunt doar tatu artist, sunt un artist pentru că îmi place să cochetez și cu alte medii. Lumea se întreabă cam ce tatuaj ar trebui să-mi aleg. Ei bine, aici este vorba despre două aspecte importante. Semnificația, pentru că tatuajul ar trebui să fie ceva ce te reprezintă pe tine, adică o poveste, o ilustrație, trebuie să aibă legătură directă cu tine, când te uiți la el să-ți arate o parte din povestea ta, nu neapărat să fie înțeles de toată lumea, cât să-ți exprime ție, să-ți aducă aminte despre un eveniment, despre o senzație care ai trăit-o și atunci cel mai bine ar fi să găsești niște imagini care să aibă asupra ta un impact vizual și în același timp și un impact emoțional. Pe lângă semnificație ar trebui să fie și ceva unic, pentru că cred că cea mai mare problemă în industria asta este faptul că toată lumea încearcă să caute ceva comercial. Toată lumea încearcă să caute pe Google, iar asta nu este o idee bună, pentru că Google-ul efectiv caută rezultatele cele mai căutate, ți le arată pe cele mai dezvizualizate și tu o să găsești niște idei la care cu siguranță s-au mai uitat încă câteva sute de mii de oameni și atunci ar fi bine să ai o idee unică, să găsești un artist care poate lua acea idee, să o prelucreze, să o pună pe hârtie, să o pună pe pielea ta, să încerci eventual să găsești un artist care, pot să zic așa, empatizează cu tine, adică oarecum înțelege povestea și poate să pună un pic de la el, să fie ceea ce dorești tu și să pună un pic și din el, pentru că dacă artistul înțelege semnificația pe care tu vrei să o pui pe piele, cred că designul în sine va fi mult mai interesant. Iar pe lângă faptul că tatuajul ar trebui să fie unic, să nu fie ceva comercial, pentru că, de exemplu, niște tatuaje care sunt foarte comerciale. Cred că pot să dau niște exemple cu riscul să super pe câțiva, dar trandafiri, flori, ceasuri, date romane, inimioare, chestii cu Queen, Love, astea sunt niște chestii foarte, foarte comerciale și atunci, dacă dau exemplu mai ales pentru fete, dacă ție nu-ți place să ai o rochie, să o vezi la altă fată, cu siguranță nu ți-ar plăcea să vezi același tatuaj. Și atunci mai bine cauți o idee unică, pentru că, de exemplu, dacă ai un tatuaj în care îți faci o coroniță sau ceva, să nu mai putea să mai vezi încă 1000 de fete cu 1000 de coronițe. Și atunci lasă ideile astea comerciale, caută ceva pentru tine special ca să te reprezinte pe tine, nu încerca să-l faci doar pentru aspect și doar să, nu știu, să impresionezi, mai ales când ești tânăr. Încă o chestie de asta, vârsta. De obicei, majoritatea populației care își fac tatuaje se află între 20 și 32 de ani. Cel puțin asta am observat eu. Din propria experiență pot să spun că e bine să ți-l faci cineva când ești cât de cât matur sau când de cât format ca și persoană, pentru că dacă ți-l faci la 18 ani, s-ar putea că la 28 de ani chestia aia să nu te reprezintă la fel de mult, pentru că tu ca om o să te schimbi. Dar mai bine să ajungi la o stare stătută, în care pot să zic așa, în care să nu oscilezi foarte mult în ceea ce reprezinți tu ca persoană, iar tatuajul să fie pentru tine aceeași chestie care a fost și acum 10 ani. Cât de dureros este un tatuaj este o întrebare care mi este adresată foarte, foarte des. Depinde foarte mult de zona tatuajului, de tine ca persoană, de greutatea ta, de vârsta ta, de sexul tău. În general, zonele unde ai încheieturi, zone unde pielea este mai subțire pe gât, pe spate, zona unde oasele sunt aproape de piele, coloană, încheieturile mâinilor, zone, de exemplu, care sunt protejate cum de corn, de exemplu, bicepsul, interiorul gambei, interiorul femurului, coastele, sunt zone care nu sunt foarte expuse zi de zi și natura ne-a creat astfel încât acolo suntem puțin mai, simțim durerea mai receptiv. Un alt aspect pentru tatuaje este partea financiară. Asta este partea care de obicei descurajează persoanele să-și facă tatuajul și din experiența mea personală, cam 80% din mesaje încep cu cât cer pe sau cât costă.
E bine, de ce este o parte care descurajează? Pentru că sunt scumpe. Bine, acum de ce sunt scumpe? Pentru că mulți au impresia că, ok, bine, tu lucri acolo 2-3 ore, știi, și ai luat o sumă de bani. Povestea este în felul următor. Pe lângă faptul că el are nevoie de scule, hai să zic că artistul își ia sculele și le folosește câțiva ani de zile. Deci asta nu le putem spune că sunt neapărat scumpe, nici consumabile, deși sunt relativ scumpe, dar hai să spunem că când mergi la un medic și ți se face o consultație, durează 15 minute și ai plătit, să zic, 100 de lei. E bine, tu nu ai plătit pentru acele 15 minute, ai plătit oarecum pentru experiența omului care a învățat pentru alea 15 minute, a stat 6 ani în facultate și el în 6 ani de zile a învățat ce simptome reprezintă boala cutare ca să spună ție în 15 minute. Povestea este cam aceeași.